Salutare de la AgroNord! Astăzi vă prezentăm tractorul Koning Tractoren 354 de 35 de cai putere, echipat cu un atomizor de 200 de litri de la Demarol, cu bazin din poliuretan, duze din plastic, lățime de lucru 6 metri, are o lungime de 1310 mm, o înălțime de 1030 mm, greutate 140 kg, o lățime de 1050 mm, diametru ventilator 680 mm, are un număr de 24 de duze, putere necesară 8,8 kW. Capacitate nominală a pompei 60 de litri pe minut. Randament pulverizator de la 0,7 la 3 hectare pe oră. Interval de viteză de funcționare de la 3 până la 8 km pe oră. Are un cuplaj în 3 puncte cu cardan inclus. Are manometru. Preț pachet: tractor agricol Koning Tractoren 35 de cai putere cu semicabină, echipat cu atomizor Demarol 200 de litri, este de 50.000 lei TVA inclus, cu o garanție de 2 ani la persoanele fizice și 1 an la cele juridice. Se poate achiziționa și în rate prin TBI Bank cu avans 0%. Pentru informații sau mai multe detalii vă așteptăm la sediul din orașul Roman sau pe site-ul www.agronord.ro.